Hai să vedem dacă găsim line-ul cum trebuie. Da, deci pe aici zicea. Aoleu. Mamă! L-am nimerit măcar. Da. M-am rupt puțin cu pedalele astea. Filmezi? Da. Doamnești. Exact, n-avem multă baterie. Let's go! Aici, dreapta. Că mi-e rău, mă încurc. Aici era copacul ăla. Opa! Mamă, erați doi iar în copac. Hop! Mai chill acum. Aici rădăcini. Oh! Janta! Hai, da! Aici e ăsta de trebuie să-i dăm până stânga. Hâți, Johnule, off camber. Let's go! Let's go! Oh, fuck! Mi-a zburat piciorul din pedală și am ratat line-ul. Hai, da! Mamă! Opa! Op! Aici, stânga, interior. Am ratat un pic, dar am băgat înapoi. Opa! Opa! Gata! Ia băre! Hop! Mamă! Fugi fața puțin. Ușor. Ce naiba sau ăsta așa? Oh! Mamă! Oh! Stai că am uitat că e dreapta. Hop! Bun și eu. Na, mi-e frică să sar asta. Mamă!